Bun găsit! Iată ne ajungi la ediția cu numărul 20 a premiilor Gopo. Lansate în 2007, premiile sărbătoresc anul acesta 2 decenii de când recompensează realizările cinematografiei românești. 124 de producții românești, lungmetraje de ficțiune, documentare și scurtmetraje au intrat la această ediție în cursa pentru nominalizări. Sunt filme românești lansate în cinematografe, la festivaluri naționale și internaționale sau pe platformele de streaming în 2025. Două jurii formate din 16 profesioniști au stabilit nominalizările pentru 20 de categorii. Nu a fost deloc o muncă ușoară. Filmele propuse acoperă o gamă foarte largă de genuri, viziuni și roluri extraordinare. După anunțarea nominalizațiilor, peste 700 de profesioniști activi din toate domeniile industriei de film românești vor fi invitați să voteze pentru desemnarea câștigătorilor. Rezultatul îl vom afla luni, 4 mai, la Gala Premiilor Gopo. Dar până atunci, iată nominalizările. Începem cu cel mai bun machiaj și cea mai bună coafiură: Cătălin Ciutu, Martina Sandona, Walter Cazotto, Catane. Linda Armstrong, Margo Ștefan, Bianca Boeroiu, Cravata galbenă. Margo Ștefan, Sandra Potamian, Cursa, Dana Bordea, Dracula, Manuela Tudor, Sandra Potamian, Duel în 3. La categoria Tânără Speranță, nominalizații sunt Alexandra Băbău pentru montajul filmului Clasat, Patri Preda pentru imaginea scurtmetrajului Dezrădăcinare, Emma Ioana Mogoș pentru rolul Maria Lucaciu din filmul Dinți de lapte, Matei Filip pentru regia scurtmetrajelor Eleni Calimera și Nu mi-a arătat pomul, arată-mi fructele, Cezara Petredeanu pentru rolul Ana din filmul Gașca de la drept, Irina Alexiu pentru regia scurtmetrajului So Refreshing. Nominalizările pentru cele mai bune costume sunt Cristina Barbu, Catane, Alessandro Lai, Cravata galbenă, Dana Păpăruz, Dinți de lapte, Cireșica Cuciuc, Dracula, Ruxandra Bușneag, Duel în 3. În cursa pentru cel mai bun film de debut intră Clasat, Horia Cucută, George Vega Neard, Incoaș, Sara Tsorachidis, Nu mă lăsa să mor, Andrei Epure, Tata, Lina Vdovi, Viitor luminos, Andra McMasters. Nominalizările pentru cea mai bună actriță în rol secundar sunt Dana Marineci, Clasat, Alexandra Lupu, Comatogen, Marina Pali, Dinți de lapte, Ana Radu, Duel în 3, Katia Pascariu, Interior 0, Ozana Oancea, Nu mă lăsa să mor. Cel mai bun actor în rol secundar va fi ales dintre Teodor Șoptelea, Comatogen, Ișvan Teglaș, Dinți de lapte, Andrei Mateiu, Duel în 3, Adonis Stanța, Continental 25, Gabriel Spahiu, Continental 25. Nominalizările pentru cel mai bun montaj sunt Mircea Olteanu, Cravata galbenă, Dragoșa Petri, Dinți de lapte, Cătălin Cristuțiu, Continental 25, Dana Bunescu, Things We Said Today, Andrei Gorgan, Viitor luminos. Am ajuns și la nominalizările pentru cel mai bun film documentar: Caliu, Nici de cum altceva, Ce să fac altceva, Simona Constantin, Mica Sirie, Mădălina Roșca, Rem Carsley, Tata, Lina Vdovi, Radu Ciorniciuc, Things We Said Today, Andrei Ujică, Viitor luminos, Andra McMasters. Unul dintre următoarele titluri va fi ales cel mai bun film european: O pisică fără frică, Marcelo al meu, Domnul Aznavur, Nouvelle Vague, Sirat. Nominalizările pentru cea mai bună muzică originală sunt Emiliano Mațenga, Catane, Catrin Cluj, Chimalen Cluj, Cravata galbenă, Marius Leftărache, Dinți de lapte,
Matei Stratan, Duel în 3, Dale Cooper Quartet and the Dictaphons, Nu mă lăsa să mor, Ștefan Panea, Florin Gorcos, Pădurea de Molizi. Filmele propuse pentru cele mai bune decoruri: Cristina Barbu, Bogdan Ionescu, Catane, Vlad Vieru, Cravata galbenă, Ana Maria Țecu, Dinți de lapte, Alexandra Alma Ungureanu, Incoaș, Mălina Ionescu, Interior zero. Cel mai bun film de scurt metraj va fi ales dintre Aliș Veriș, Vasile Todinca, Cum am învățat să nu mă omor, Norbert Boda, Dragostea e în aer, Claudiu Mitcu, Nebunul, Igor Kobileanski, Oedipus Redux, Cosmin Nicolae, Sani, Andreea Parfenov. Nominalizările pentru cel mai bun scurtmetraj de animație sunt Bunicul doarme, Matei Branea, În seara de Moș Nicolae, Emi Mireli Vașcă, Cobza, Laura Pop, Magicianul, Bogdan Mureșanu, Un cuplu triasic, Iulia Teodora Turicianu. Să auzim nominalizările pentru cel mai bun sunet. Cravata galbenă, Dinți de lapte, Incoaș, Nu mă lăsa să mor, Things We Said Today. Nominalizările pentru cea mai bună imagine sunt George Dăscălescu, Catane, Peter Menzies Jr., Cravata galbenă, George Kipper Lilemark, Dinți de lapte, Tudor Mircea, Duel în 3, Radu Voinea, Incoaș, Laurențiu Răducanu, Nu mă lăsa să mor. Ajungem la cele mai râvnite premii și deschidem cu nominalizările pentru cel mai bun scenariu. Horia Cucută, George Veganeart, Clasat, Igor Kobileanski, Alin Boeru, Comatogen, Mihai Mincan, Dinți de lapte, Radu Jude, Continental 25, Andrei Epure, Ana Gheorghe, Nu mă lăsa să mor. Nominalizările pentru cea mai bună actriță în rol principal sunt Daniela Nane, Comatogen, Ilinca Hărnuț, Incoaș, Ester Tompa, Continental 25, Cosmina Stratan, Nu mă lăsa să mor, Coca Blăs, Pădurea de Molizi. Nominalizările pentru cel mai bun actor în rol principal sunt Daniel Popa, Clasat, Andrei Orodici, Comatogen, Ben Schnetzler, Cravata galbenă, Mircea Andreescu, Pădurea de Molizi. Nominalizările pentru cea mai bună regie sunt Igor Kobileanski, Comatogen, Mihai Mincan, Dinți de lapte, Radu Jude, Continental 25, Andrei Epure, Nu mă lăsa să mor, Tudor Giurgiu, Pădurea de Molizi. Și în fine, nominalizările pentru cel mai bun film de lungmetraj sunt Comatogen, Dinți de lapte, Continental 25, Nu mă lăsa să mor, Tata. Lista nominalizărilor este disponibilă pe site-ul premiilegopo.ro. Câștigătorii vor fi anunțați în cadrul galei de decernare a premiilor de luni 4 mai. Evenimentul va fi transmis live pe Voio și înregistrat pe ProCinema. Felicitări tuturor nominalizaților! Ne vedem la gala aniversară a 20-a ediție a Premiilor Gopo.